Ford București. Majoritatea bucureștenilor au auzit de fabrica Automatica, dar puțini știu că înainte se numise Ford. Data nașterii acestei fabrici ar fi anul 1931, când, în urma unei vizite a lui Henry Ford, Teodor Davila, fiul dramaturgului Alexandru, autorul lui Vlai cu vodă, și nepotul lui Carl Davila, a devenit reprezentantul companiei Ford în România, dorind să construiască în București o sucursală a faimoasei uzine din Detroit. Problema terenului pe care să fie construită a trenat aproape 4 ani și a fost rezolvată abia în 1 martie 1935, când Societatea Ford România a înaintat Ministerului Industriei și Comerțului o propunere pentru construirea unei uzine de montaj pentru automobile de lux în Calea Floreasca, pe malul lacului Floreasca, asanat de inginerul Nicolae Caranfil. Cererea fiind aprobată, achiziționarea terenului necesar a revenit fondatorului companiei, Henry Ford. Sub conducerea arhitectului american Albert Kahn, la proiectarea clădirii au participat arhitectul Emil Miclescu și inginerii de structură Dumitru Marcu și Nicolae Gane. Hala uzinei automobile Ford România SAR, construită într-un atractiv stil modernist, era prevăzută și cu etaj pentru birouri. Fabrica număra 250 de muncitori, 5 maestri străini, 5 tehnicieni și un desenator român, capacitatea anuală fiind de circa 2500 de automobile. Între anii 1936 și 1940, principalul automobil realizat era modelul Ford V8 4-door sedan, iar începând cu anul 1938, au început să fie asamblate modelele V8 81A Deluxe și V8 82A Standard. O vreme a lucrat la linia de asamblare și marele voievod de Alba Iulia, Mihai, viitorul rege, în tura de dimineață, care începea la ora 7. Astfel a deprins tainele automobilului. După război, în ziua de 11 iunie 1945, a fost confiscată de sovietici. Oficiosul PCR scânteia, titrând 2 zile mai târziu, cu exemplificări, întreprinderile smulse din mâinile lacome ale exploatatorilor devin bun comun al întregului popor. Fabrica a fost rebotezată Auto-Independența, iar în anul 1960 a fost reprofilată, devenind întreprinderea industrială de stat Automatica. După 1989, fabrica Automatica a fost abandonată și ajunsă o ruină, deși era înscrisă în patrimoniul construcțiilor industriale. Din fericire, a fost cumpărată de One United Properties, cu intenția restaurării, cum rezultă din această declarație de intenții. One United Properties a realizat și realizează investiții semnificative pentru restaurarea clădirii, în scopul protejării și regenerării patrimoniului cultural al Bucureștiului. Aceasta nu va fi demolată, ci restaurată printr-un proces complex prin care fațadele originale sunt conservate, se reconstruiește structura, apoi fațadele sunt atașate de noua structură. Acesta este un procedeu de restaurare foarte des utilizat de specialiștii din întreaga lume pentru a conserva aspectul original al clădirii istorice restaurate. Este un procedeu prin care materialele și tehnicile de construire moderne sunt integrate în proiectul original al imobilului. După restaurare, acesta va deveni One Gallery, un spațiu modern ce păstrează accentele sale de istorie cu funcțiuni comerciale și office.